Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit pe cei din Zodia Gemeni sau cei cu ascendentul în Zodia Gemeni. Haideți să vedem cum va fi săptămâna 23-29 iunie pentru cei din Zodia Gemeni. Hai să vedem cum va fi săptămâna, energia săptămânii 23-29 iunie. Văd că în această săptămână vă gândiți la un anumit scop în viață sau vă întrebați oare care este scopul vostru în viață. Încercați să vă rugați poate mai mult pentru a primi anumite semne de la univers, pentru că sunt anumite lucruri care s-au întâmplat în viața voastră, dar parcă nu vă regăsiți, parcă nu vă place ceea ce faceți, parcă lucrurile nu se leagă în viața voastră din anumite puncte de vedere. Voi sunteți persoane care aveți o intuiție destul de bună, doar că nu întotdeauna vă ascultați această intuiție. Acum a venit momentul să vă gândiți mai mult la acest aspect al intuiției și să vă și ascultați intuiția și să acționați în consecință. De ce? Pentru că divinitatea, universul, cum vreți voi să-l numiți, vă dă niște semne, poate prin vise, poate sub o altă formă, de fapt, care este scopul vostru în viață. Dar trebuie să și observați semnele, trebuie să le și vedeți, trebuie să le și auziți, poate, în funcție de fiecare dintre voi. Hai să vedem cum va fi această săptămână pentru voi. Cum va fi această săptămână pentru voi. Exact ce spuneam puțin mai devreme cu scopul vieții. Pentru că în această săptămână aveți tendința de a acționa destul de imatur, destul de impulsiv. Nu știți nici voi de ce faceți anumite lucruri, dar le faceți. După ce le faceți, tot voi vă retrageți și sunteți supărați că nu s-a acționat cum trebuie. De asta vă zic un pic de atenție, pentru că cumva în această săptămână parcă vă supărați pe univers, parcă vă supărați că lucrurile nu merg în direcția care o gândiți voi, dar nu vă gândiți că lucrurile acestea nu au mers în direcția care trebuie pentru că ați acționat imatur. Vă gândiți că universul nu vă iubește suficient, doar că universul vă iubește suficient, dar și voi trebuie să acționați așa cum universul vă împinge. Ca și cum este vorba respectivă, Dumnezeu îți dă, dar însă nu-ți bagă. Cam așa sunteți și voi în această săptămână. Universul încearcă să vă împingă într-o direcție, dar voi vă cam opuneți. Până la urmă, toată această opunere, bineînțeles că o să vină în forță și nu o să fie una prea drăguță pentru voi, pentru că aici cumva tot ce ați construit, care n-a fost pe o bază solidă, totul se dărâmă. Indiferent că vorbim despre carieră, indiferent că vorbim despre finanțe, indiferent că vorbim despre familie, pentru o parte dintre voi s-ar putea să se năruie în această săptămână pe toate domeniile. Pentru alții, poate numai pe un singur domeniu. Dar ideea este că indiferent dacă vorbim de un singur domeniu sau indiferent că vorbim de toate domeniile, voi vă simțiți destul de dezamăgiți, voi vă simțiți destul de răniți, voi vă simțiți ca și cum vouă vi se întâmplă toate relele de pe pământ, dar se întâmplă din cauza altor persoane, nu din cauza acțiunilor voastre. Voi și acum, în acest moment, după ce s-a întâmplat toate lucrurile astea, așteptați să vină un salvator și să vă salveze. Dar ce să vezi? Că de data aceasta, acel salvator nu mai vine. Universul zice, nu, de data asta trebuie să te ridici tu.
în picioare. Nu să aștepți să vină să tragă cineva de tine. Dacă ești în stare să te ridici de jos și să mergi înainte, este foarte bine. Dacă aștepți salvatori, că dacă nu vine azi, vine mâine, dacă nu vine mâine, vine poi mâine și așa mai departe, niciodată nu o să mai reușești să te ridici. Aici, de data aceasta, universul vă cere acțiune. Să acționați voi. Dar fiecare în funcție de cum consideră că vrea sau poate să acționeze. Hai să vedem ce ne spune oracolul îndrăgostiților. Înlătură gelozia, acordă iubitului tău, iubitei tale, șansa unor experiențe necesare pentru a se putea maturiza. Păstrează-ți puritatea iubirii chiar și atunci când ești încercat. Dacă este iubire între voi, ea va învinge întotdeauna. Și o altă carte din oracolul îndrăgostiților. Magia iubirii. Prețuiește de fiecare dată la justa evaluare magia copleșitoare a iubirii. Ea se regăsește în privirile încărcate de taine, în zâmbetul șăgalnic, în cuvintele pline de înțelesuri multiple, în deliciosul și euforicul joc al atracției amoroase reciproce. Și vom mai scoate încă o carte pentru voi, cei din Zodia Gemeni. Admirator secret, așa cum un foc nu poate fi ascuns la infinit, la fel de imposibil este să-ți ascunzi la nesfârșit iubirea. Cineva nutrește sentimente de iubire pentru tine, chiar dacă nu lasă încă să se vadă acest lucru. Bun, să vedem din punct de vedere al carierei cum va fi această săptămână pentru voi. Aici un pic de atenție că vă luați în cârcă mai multe poveri decât puteți duce la locul de muncă. Este posibil tocmai din acest motiv să neglijați familia, dar cu un pic de organizare lucrurile pot merge într-o direcție pozitivă. Încercați la locul de muncă să nu mai spuneți șefilor, da, lasă că fac eu, da, lasă că mă descurc eu, da, lasă că nu știu ce. Inclusiv la locul de muncă este bine să puneți niște limite. De ce? Pentru că se poate întâmpla aici că din cauza că voi nu știți să puneți limite, întotdeauna să se pună în spatele vostru foarte multe lucruri. Și la un moment dat, bineînțeles că vă simțiți destul de copleșiți din acest punct de vedere. Din punct de vedere, ce mi-a în evidență aici, din punct de vedere al sănătății, cu toate că suntem la planul carierei, un pic de atenție la genunchi sau cel puțin la picioare de la genunchi în jos, pentru că s-ar putea să apară niște dureri un pic mai intense decât le-ați avut până în acest moment. Hai să vedem totuși și pe partea sănătății cum va fi această săptămână. Hai să vedem. Aici voi sunteți conștienți de anumite probleme pe care le aveți din punct de vedere al sănătății, dar nu sunteți suficient de conștienți că trebuie să faceți niște alegeri pentru a vă îmbunătăți sănătatea. E clar că cumva toată această situație o să vă împingă să alegeți. Nu mai este că, da, știu că mă doare, știu că am problema respectivă, dar lasă că îmi trece sau lasă că rezolv altă dată problema. Nu. Acum se întâmplă lucrurile în așa fel încât sunteți împinși să mergeți la medic, să luați un tratament și așa mai departe. Mergeți cu încredere, nu cu frică. De ce? Pentru că lucrurile se vor îmbunătăți. Într-adevăr, va trebui să luați un tratament. E un tratament, din punctul meu de vedere, medicamentos, nu este ceva foarte dur care nu se poate lua, dar trebuie făcut acum și în timp. Nu amânat, lasă că trece săptămâna asta și mă duc săptămâna următoare sau mă duc peste o lună sau mă duc când mă mai doare, pentru că lucrurile se pot agrava. Hai să vedem. Am făcut pe carieră, sănătate, hai să facem pe finanțe.
Finanțe. Din punct de vedere al finanțelor, se pare că ați făcut niște cheltuieli un pic mai mari decât era cazul, iar acum în această săptămână sunteți puși un pic la restricții. O să trebuiască să faceți niște restricții mai mult decât ați făcut până în acest moment, da? Pentru că cred că deja restricțiile au început de săptămâna trecută, dar acum cumva sunteți forțați să să vă restrângeți la cheltuieli mai mult decât înainte. Nu este ceva peste care nu puteți trece, veți trece și de această săptămână și chiar vă veți regla cu banii dacă faceți aceste restricții la cheltuieli, dar dacă cheltuiți din nou imprudent, bineînțeles că problemele se vor adânci. Depinde de fiecare dintre voi cum veți reuși să treceți de această perioadă. Ideea este că odată cu această restricție de cheltuială vă regăsiți voi pe voi, pentru că automat veți face alte activități și cumva veți descoperi că sunt și alte lucruri care vă pot face plăcere cu o cheltuială mult mai mică decât o plăcere unde se cheltuie foarte mult și după rămâneți fără bani în buzunar. Dar măcar, știți cum se spune, tot rău spre bine, pentru că veți avea parte de această realizare. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o săptămână cât mai minunată. La revedere!